Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi facem o comparație dintre Kukirin G2, cea mai cumpărată trotinetă din România, după cum puteți vedea aici, și Ausome L2, care mulți zic că e peste G2, este undeva la același preț, versiunea cu un singur motor. Vom face curse, autonomii și specificații. Prima oară vreau să încep cu autonomia, care e dintre cele mai importante, unde aici se asigură o autonomie de 70 de km, unde aici doar de 55, doar că aici pleacă motorul mult mai greu, este mult mai lege trotineta. Asta pleacă mult mai tare după ce o să vedeți în cursa care o să o fac în 2 minute. Aici avem, spre deosebire de Kukirin, care nu avem nici cheie, nici nimic, aici avem un NFC, dă-mi un pic să încerc. Este simplu, pur și simplu apăsăm pe buton până pornește și scanăm NFC-ul undeva pe aici. Și avem câteva moduri, cum ar fi Park, Eco, Sport și Race. Pentru acest video le folosim pe ambele pe Race. Așa că hai să începem prin specificații. În ambele avem o baterie de 15,6 A. Ambele au motor de 800 de W, deci sunt relativ asemănătoare. Ca și aspect, nu știu, vă las pe voi să decideți. Spuneți-ne în comentarii care credeți că e mai frumoasă. După mine, mi se pare la suspensii câștigă Kukirin G2. Are niște suspensii foarte bune. La frâne tot G2-ul, cel puțin când e nou. Aici sunt foarte ok frânele, nu zic nu, dar nu încât să bată G2-ul. Aici avem setul de lumini. Aici e la Ausome pe aripa din față. Aici avem la G2. Luminile sunt relativ egale, hai să o pornim și aici. Sunt farurile, vă las pe voi să decideți care e mai bun. Dacă ne uităm așa, putem să vedem că Ausome bate un pic mai bine, mai ales pe zi. La cauciucuri, habar n-am ce să zic, ambele sunt foarte ok și pentru stradă și pentru off-road. Puterea, chiar dacă ambele motoare sunt de 800 de W, mult mai tare pleacă G2-ul. La stop, nu știu, personal prefer mult mai mult stopul acesta, pentru că pot să-mi dau aripa jos fără să renunț la stop. Să vorbim un pic despre claxon, pentru că mulți se joacă cu el. Aici avem claxonul de la Ausome L2. Așa, pur și simplu un bip. Și aici G2-ul sună la fel, ca o jucărie. Nu știu, vă las pe voi să decideți care e mai tare. Ele au roți tubeless pe 10 inch, cred. Nu sunt sigur. Ce să vă mai spun? Autonomia promisă de Ausome L2 nu este foarte reală, având în vedere că la G2-ul meu cel puțin mi se pare că ține mai bine bateria decât la el, la L2. Acum zic să trecem direct la cursă, pentru că începe și ploaia și nu o să mai putem filma. Bun, acum facem o cursă, o să las telefonul aici și la al treilea claxon al meu o să pornim. Nu știu cum să pun și eu telefonul să filmeze ok. Uite, așa. Zic că e ok. No, hai să începem. La al treilea claxon al meu. Bun, eu zic că a fost destul de clar cine a câștigat. La viteză, la top speed sunt cam la fel, doar puterea este mai mare. Aceasta se poate limita și are presetting, ceea ce îmi place foarte mult. Și a mea n-are. Și aici vom opri videoclipul pentru că începe ploaia. Vă urez o seară plăcută și sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dacă nu, un dislike. V-am lăsat, ceau!